Bine v-am regăsit la un episod de Clash Royale. Aș jucăm singuri, prima oară când jucăm singuri, dar mă rog. Da, free-chest-ul. Am schimbat de cu 2 secundele, mi-am pus Mega Minion, că mi-a picat din Golden Chest. Nu, mi-a picat aici, n-a fost, dar mai aveam nevoie de unui și luam ăștia, 8000. Nu cred că aveam vreo șansă nici cu hack să ajung până la Nightwitch, să-mi fac ce de vreau eu și să am elixir infinit. Bine, dacă aveam elixir infinit, spamam cu ochii închiși, dar... Și cred că bătam, dar n-aveam ce să fac. Haideți să facem un match. Am mai văzut că e unul online, nu are cine e. Țapă. Stați 2 secunde. Nu mai suntem pe căști. Robert, poți să vorbești? Mă rog. Nici n-am văzut că a început meciul, dar mă rog. Nu. Ce ți-a picat? E bun! Bagă-ți-l în deck. Elixir Collector e bun. Mie mi se pare o carte bună. Dar nu pot să o folosesc la arena asta. Că e degeaba la arena asta, sincer. Că își bagă rachete ăștia. Că... Atunci poți să spui că mulți folosesc și e chiar bună. Și eu am folosit-o la arena 6. Pe voi nu vă băgați în discuție că nici nu filmam când eram arena 6 pe Clash. Nici nu mă apucasem de YouTube, cred. Adică mai pe scurt mă joc de foarte mult timp Clash Royale. Adică cu ăsta care vorbesc eu tocmai n-am trecut azi arena 7, dar nu e nimic. Haide! Și după, la sfârșit de episod, o să vreau să ne uităm pe Starfy. Că s-ar putea să ne pice Legendary Chest în 10. Cine se uită la mine? Nu, frate, nu-i corect. Aoleu. Haide. Știu că poți. Hai P.K. Și pe toți. Da, mă, pe toți. Nu-mi vine să cred. I-am stricat cheful la un dat. Mamă, da, mă enervezi cu astea ale tale, sincer. E prima oară când mă enervez de la baloane. Bomba! Și am luat pe toți. Nu, frate, nu se poate. Pac! Nu vine să cred. Bine. Nu. Enervant. Foarte enervant. Gândiți-vă la ăștia care stau 10 minute să văd o are un castel. Și după îți atacă pe partea cealaltă. Când tu ai toate tunurile pe partea aia. Da, vă gândiți? Haide P.K. Ești șansa mea. Și este Mesiano. Este, deci, în episodul ăsta o victorie de ceva timp.
că nu prea m-am mai jucat pe contul meu. Cine? Lorise nu vreau. E nou un clan. Ce e? Elder. Ce are? Îl las așa. Nu-l fac. Tocmai s-a auzit ușa. Haideți să facem și crown chest-ul dacă putem. De fapt nu putem, că nu cred că avem destul timp. Ai nou elixirul, hai nou elixirul. Eu folosesc nou elixir la strategia asta. Și dacă îmi pică la început e chiar foarte OP. Vă zic de acum că P.E.K.K.A cu Wizard e o combinație destul de bună. Că P.E.K.K.A cu Wizard e o combinație bună. Și n-ai cu ce să mă județi. Și e cam greu să-l bat pe ăsta. Are și el Fireball, deci o să fie ceva. Eu cel puțin o folosesc, că eu zic că e una foarte bună. Pentru că ea mai folosește, are nevoie de foarte puțin elixir. Bine, Arosul e bun și el, dar ia foarte puțin damage. Hai frate, mă lași. Este! Mamă, mă miram să bag Fireball-ul să distrug turnul. P.E.K.K.A. Nu P.E.K.K.A. Chestiunea asta care mă cam enervează și nu-mi place. Mamă, Mega Minionul distruge în 5 secunde Baby Dragon-ul. Nu știam asta. Dar Baby Dragonul e cam praf. Eu sincer nu-l folosesc și nici nu l-am folosit vreodată. Nici când mi-a picat nu l-am folosit eu, sincer. Adică e o carte cam slabă. Nu, te rog, P.E.K.K.A măcar un hit. Trebuie să mai rezist un minut, cred că pot, da. Cred că îi distruge pe toate 3. Da. N-a mai rămâne unul. Aveam noroc. Pac, da? Pac! Nu! Nu, frate. E imposibil. Ce s-a întâmplat? P.E.K.K.A. Tan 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 tan. Na mă, câți băgăm? Băgăm la plezneală, nu? Lasă-mă că eu știu mai bine ca tine, Clash. Haide, frate, trebuie să-l bat pe ăsta. Nu te cred. La ce mi-a făcut nu mai merită să mă joc. Dar mă rog. Și chiar nu mai merită să mă joc. Trei lor 1 și se termină remiza. Hai, frate. Are ăsta scarmi și... Da, overtime e cam greu să reziști în el. Măcar am mai făcut-o. Loris, hai că-ți donez, că eu nu mai folosesc focul. L-am folosit în arena 4, da. Mi-am bătut joc de unde? Că ăsta e de cu care mi-am bătut joc. Haideți, mai facem un meci. Și 2 și încheiem episodul cu tot cu ăsta.
sunt cumva, uitați-vă și voi, Deku cel mai prost. Deci, jucăm cu Trimuschetirul. Nu vine să cred că am făcut porcăria asta și mi-am luat cel mai prost deck. Dar mă vede și ăsta că am cel mai prost deck și râde de mine. Și eu aș fi râs de mine dacă vedeam că am Trimuschetirul, că nu e bun deloc. Bă, nu-s chiar așa proaste, sincer. Au distrus Baby Dragon cu Inferno Dragon. Nu e chiar așa rău. Da, pentru mine e rău, că nici măcar n-au atins. Măcar dacă atingeau, eram foarte mulțumit, că dau foarte mult damage. Mă, hai, sunt curios, ce pui? E level 10? Cred că are și Night Twitch-ul, fraieră. Am și Spear Goblin și Archers. Ce bă asta? Cel mai praf deck. Are Lighting. Lighting. La mine e Lighting. E Lighting. Lighting. Bă, explicați-l asta în comentarii că se zice Lighting. Ce? Mă distruge-i turnul. Hogu. Frate, de cu prost, ce să zic? Că dacă eu câștigam meciul ăsta, eram semizeu. La propriu. Eram semizeu pentru mine. Inferno Babu Dragon. Dragonul tău. Baba Dragonul. Baba Dragon. Nu te cred. 30 de secunde bagă foc. Că ce să mai pierd. Băi, am cea mai tare idee ce să pun în fața Witch-ului. Și la Inferno. Știți ce? Asta. N-am ce să-i fac, aparent n-am ce să-i fac. 2 Inferno-uri. Serios? Cu tot cu rage? Ce să-i fac la home în ultima secundă m-a doborât. L-am lăsat să mă bată, sincer. Mamă, meciul ăsta a durat 3 minute. Bogdan Challenge. Ce? Friendly Battle. Via profile. Ia stai. Bogdan e primul. Băi. Via profile și View Clan. Stai un pic, pot să mă bag în el. Da, dar nu. Eric e cel mai praf, deci hai să-i dau un invite. Da, tot dacă nu e online. Chat. Pe Bogdan să-l accept în clan, să-l accept, să nu-l accept. Hai să-l accept. Că ce am de pierdut? Sincer, ce am de pierdut? Totuși, Bogdan ar fi trebuit să-i dau kick, că intră și iese. Vreți să vă arăt? Alex left the... Mă rog. Uitați, Bogdan left the clan, Bogdan left the clan, Bogdan left... De fapt, eu i-am dat kick pentru că tot ieșea și tot intra și un prieten i-a dat invite. Bine, și cam atât cu episodul de azi.